Așa, dragilor, sunt fericit să povestesc cu voi acest capitol esențial al vieții mele, care este de fapt hirotonirea glorioasă după moartea celor doi papi și după tot ce s-a întâmplat așa de absurd și așa de paradoxal, că dacă nu s-ar fi întâmplat cu real, puteam să ne imaginăm că e o invenție de cea mai... Nu mai știu ce cuvinte să folosesc. În orice caz, sunt fericit ca să vă povestesc acest capitol 152. Că sunteți frații mei sufletești și fiii mei sufletești. Și iată că l-am denumit Deutschland über alles. Deutschland, Deutschland über alles. E foarte importantă și periculoasă cântare. Poate să zică oricine, orice. Pentru viața mea și a lui Gigi Picu, pentru libertatea noastră, pentru demnitatea noastră, dar mai ales pentru preoția noastră consacrată și pentru intrarea noastră solemnă în Biserica Romană, Germania este mai presus de toate și de tot. Adică Deutschland über alles, ad literam. Și vă spun de ce. Căci vom fi fugit noi din Varșovia, când am fugit din lagărul socialist. Dar ceea ce mi-a dat răspunsul salvator ca să ieșim din ghearele zbirilor a fost viziunea aparatului Zwinger. Iar această viziune mi-a dat ideea imediată de a zice Germania, nu Polonia sau România. Iar la numele Germaniei, ofițerii de la vamă s-au luminat la față și ne-au dat drumul din lagăr. Asta vreau. Nu a fost alegerea noastră, ci așa a fost să fie. Deo gratias. Cum am spus și altă dată, nici astăzi, după atâția zeci de ani, noi nu reușim să înțelegem de ce pentru o oră jumătate au primit pașapoartele și au spus că nu-s valabile. Dacă ne-au întrebat, bine, cu ele, de fapt, ce vreți să faceți? Vă mai întoarceți? Da, ne întoarcem, normal că trebuie să zicem așa. Unde? Și în clipa aia, deci vă aduceți aminte că eu am avut această îngrozitoare dilemă. Adică unde să mă întorc? Că noi eram în Polonia. Puteam să spun, mergem la Roma și ne întoarcem în Polonia. Dar poate că nu era bine. Poate trebuia să spun că mă întorc în România, că eram cetățean român și aveam pașaportul românesc. Și în clipa când mă așteptam să zic ori Polonia, ori România, am avut această viziune a Palatului Zwinger, cred că Dumnezeu mi-a trimis-o din cer, numai nu, altfel nu se poate. Și acest Palat Zwinger, cu aerul lui, cu mirosul florilor din care nu erau flori decât în imaginația mea, în loc să zic Polonia și România, am strigat, cum, unde? La Germania! Mă întorc în Germania! Și ăștia, Germania? Uite, uitându-se unul la altul, trei erau. Germania? Germania! Și șeful lor, uite cum a făcut cu asta, cum era pașaportul așa, Germania, a închis și zice, pașapoartele sunt valabile, mergeți. Explică tu asta. Și de-aia am zis, Germania, numele, ne-a salvat viața. Iar de data asta, un episcop german ne-a salvat hirotonia. Ne scotea din mâinile tătarilor, dușmanilor noștri, extraordinar. Așa. Pe 9 octombrie 1978, după ce slujim la Roma și Settimo câteva liturghii solemne, latine și bizantine, eram diaconi. Pentru ultima oară ca diaconi și cu tăticu introdus în slujbe, am povestit în capitolul anterior cum tăticu fusese lăsat să vie și pe urmă mi s-a explicat că securitatea spera ca tăticu să ne convingă, pe mine cel puțin, să mă întorc cu el. Și deja lăsat. Și deci a fost, era aci. Dar cum era să facem? Că el venise în Italia, dar noi plecam în Germania să fim hirotoniți. Așa. Și până la urmă ne-am hotărât să luăm cu noi și prin prieteni, nu știu ce, în câteva minute cu episcopul Emil Iudea, ambasadorul, consulul german, i-a dat viză pentru o săptămână și deci l-am luat cu noi în Germania Federală. Și deci seara ne suim în tren și seara suntem la Augsburg. Pe tot parcursul, zic eu, tăticul ne-a povestit din grozăviile războiului
și din necazurile zilnice pe care le îndura acasă. Dar după ce s-a îmbrățișat cu episcopul, cu sora episcopului, buna Roza Știnfle, cu mama, cu nepoții Știnfle și cu toată societatea din Palatul Episcopal, toți fericiți de a-l primi cu ovații ca pe un martir, a redevenit iarăși un aprig apărător al regimului lui Ceaușescu într-o germană a la Goethe de a lăsa tablou pe toți. Scriu un jurnal cu durere. Nici cel mai înverșunat politician n-a reușit mai bine propaganda decât tatălui refugiat venit din lagărul comunist îmbrăcat în antereu. Da. Nu-ți permit să critici regimul din România, mie îmi spunea. Te rog, tată, slăbește-o, ne faci numai rău. Gigi intervine. Dar ce? Eu am fugit de acasă de nebun? Tata a rămas descumpănit. Îi părea rău să amestece pe Gigi în revendicările lui, dar tot nu se lăsa. Ah, și aceasta n-a fost tot. Suntem invitați la cină, în salonul cel mare. Oh. Dacă nu aș fi fost obișnuit cu onorurile pe care Iosef Știnfle ni le oferea de fiecare dată, de când ne-a cunoscut, aș fi căzut jos de uimire. Luau parte la acea masă alți trei episcopi. Amicul lui Știnfle, Klaus Hemmerle, episcop de Aachen între 1975 și 94, episcopul de Aachen, așa, care era apropiat și ca focolarin, și cei doi episcopi vicari, plus ștaful lor de secretari și consilieri și întreaga familie Știnfle, doamne, domn și domnișoare, oameni grei, serioși, veseli, umili, glorioși, era Germania eternă pe care o aveam în față. Mai lipseau Kant, Goethe, Heine și Beethoven. Noi, ca totdeauna, la dreapta și la stânga lui Iosef Știnfle. Tăticul era foarte bine dispus. Da, tăticul era foarte bine dispus, stai că vă povestesc. Vreau să închid asta. Așa, tăticul era foarte bine dispus. Toți ochii erau îndreptați pe el, că mă rog, era tatăl viitorului preot, nu eu. Episcopii germani erau cu toții la țol nemțesc, cu cravată impecabilă, gulere albe și o cruciuliță pe reverul stâng. Nu se mai îmbracă cu astea așa. Antereul lui tăticu era larg și cuprindea toată biserica ortodoxă și catolică luate împreună. Făcea mare efect, iar germana lui clasică, de la care și eu am moștenit expresiile pierdute de cea modernă ca gnädige Frauen und Herren și altele, umplea ochii nemților de bucurie nostalgică. Și iată că un episcop pune întrebarea fatală. A fost greu pentru dumneavoastră să trăiți în lagărul comunist, nu-i așa? Cred că nu mai aveți nicio poftă să vă întoarceți acolo, acum că aveți pe fiul dumneavoastră aici, la noi, in Freiheit, adică în libertate. N-ar mai fi zis. Tăticul se declanșează imediat, în aceeași germană perfect, pe care eu nu o posed nici azi. Freiheit, adică libertate, eu am și în România. De ce să rămân aici? Ca ei? Ei sunt doar niște tineri, fugari și vântură lume, aventurieri, abântoier lustige Jungs. Eu sunt om așezat și stau acasă în țara mea, unde mă bucur de toate libertățile și cinstea din partea autorităților. Atmosfera a înghețat imediat. Toți au rămas paralizați, cu gura întredeschisă. O tăcere de moarte s-a așezat peste întreg salonul. Nimeni n-a mai mișcat o lingură. Se auzea respirația și parcă un vuie de mirare ce mă îngrozea. Gigi era pierdut. Eu, în timp ce tata perora, eu îmi vedeam luată din nou friptura de sub nas. Friptura preoției. Dar ochii tuturor erau îndreptați spre noi. Ne implorau cu privirea. Da, ne implorau să spunem ceva, să spunem că nu era nimic adevărat, că nu era posibil așa ceva. Mi-am zis în minte doar atât, Iisuse, și într-o clipă mi-a venit inspirația. Privesc cu mândrie rănită la episcopul Știnfle și spun tare în limba italiană. Questo è il prezzo pagato per poter venire qui. Acesta este prețul plătit de tata ca să poată veni aici. Și străpung tot implorator, cu ochii fixi în ai lui. Știnfle se încălzește pe loc
și traduce fraza în dialect. Ha, efectul a fost imediat. Toți au izbucnit în râs, ba chiar și în hohote, comentând în toate chipurile, probabil pe tata, probabil gulagul, probabil pe noi, probabil însă ciudățenia situației. A râs și tăticul, nu înțelegea dialectul. Probabil a crezut că i s-a dat dreptate lui. Masa a continuat în veselie, cântece și glume, iar tăticul a fost mai relaxat ca niciodată. Eu plângeam de fericire în mine. Ne găsim cuvinte să-i mulțumesc bunului Iisus de cum ne-a scăpat și din acest bucluc. E adevărat că tata a încetat, cel puțin în Germania, să mai facă pe propagandistul. Așa că m-am salvat de o grijă în plus. Pe urmă, când vom comenta împreună, vreau să subliniem împreună ce situație cumplită, adică foarte paradoxală am avut atunci. Bun, și trecem la capitolul 153. 153, pe care l-am numit Veni și ziua de asalt, cum a zis Alexandrii. Urcăm, luptăm, iată-ne acum, sus, sus, la parapete! Iosef Stifler i-a oferit tăticul camera cardinalului, unde mă ospitase și pe mine în decembrie 1976. Eram cu toții oaspeții de onoare ai palatului, dar și ai întregii dioceze, după cum ne-am dat seama în zilele următoare. Ambient baroc rococo, unde aurul și arta străluceau discret, dar cu mare forță. A doua zi, bunul Iosef ne-a umplut de cadouri și de bani, ca pentru hilotonie. Ne-a trimis cu surioara Roza pe la cele mai elegante magazine, de unde ne-am întors încă o dată ca doi ani în urmă îmbrăcați ca niște lorzi. Roza i-a cumpărat și lui tăticu un palton extrem de elegant. Eram doi prinți cu un tată, rege, la pensie, care s-a minunat de toate, dar tot credea că suntem niște bies fugari care vom muri de foame. Seara pe 10 octombrie sosesc maica Lodovica și Ștefania din Italia, în adins pentru sărbătoarea noastră. Palatul episcopal s-a umplut de Viva l'Italia, Echila Creo! Suntem cu toți invitați la cină la Fräulein Eva, o minunată jvăboaică din Banat, amica lui Fräulein Rosa. Vorbea românește ca la margine de București. La bogăția cinei s-a adăugat și doboș tortul și alte bunătăți pe care numai Banatul le generează. Nu se putea fără Sole Mio și Oi Marie, urmate de romanțe, iar nemții din România cântau cu un perfect accent de București. Vino acasă, puișor, că a dormit și pianul, pianul negru ca țiganul, și-a cântat și-a plâns cu noi, și beau, și plângeau, iar mie mi se rupea inima și de ei, și de noi. De 11 dimineața, Iosef Stimfle ne cheamă în biroul lui privat și ne arată scrisorile de la Vatican, din care una o văzusem deja. Și acum regret că nu i-am cerut o copie a scrisorii cardinalului Cazaroli. Așa că să mă laud cu ea. Dar atunci mi-era scârbă și nu pricepeam că ar fi meritat să o am acum. Trebuie să scrieți scrisoarea în care cereți ritul latin și vă exprimați dorința să rămâneți la Augsburg. Ba vi se cere și o mărturisire de credință. I-am spus că scrisoarea o trimisesem deja. E, nu, nu era valabilă, că trebuia contrasemnată de Stimfle în persoană. E, puteai jura. Și mai adăugau și mărturisa de credință pe care o făcusem deja de vreo două ori. Doi ani la rând și pe care Stimfle nu ne-a cerut-o niciodată. E, nu ne durea mâna să semnăm toate fițuicile. Dar ca să vezi, episcopul ne-a cerut doar promisiunea scrisă pentru celibat. Declarație pe care am semnat-o cu plăcere, că își fusese alegerea noastră liberă. Dacă voiam să ne căsătorim, nu putea să obiecteze, cât timp Cristea a numit la München un om cu 4 copii, în ciuda legii canonice care prevedea numai celibi pentru Occident de orice rit. Auzi, legile sunt făcute să fie călcate, dar numai de ai mari, știi? Am mai primit odată data de 7 august, de pe scrisoarea lui Brini, și am râs cu Stimfle. De ce 7 august? Pentru că pe 6 seara murise papa. Și scrisoarea cu eliberarea noastră, cu dreptul de a fi hirotonit, a venit pe 7 august. Și am spus episcopului, deci povestea cu moartea papii, condiție sine qua non, era adevărată? Hohote, Stimfle a râs
un hoho de Dan a comentat. În schimb, s-a simțit obligat să ne țină în italiană o meditație despre preoție și despre Hristos, marele preot, prima de acest gen care mi-a căzut bine la stomac, știind că a doua zi preoția mea va fi devenit realitate incontestabilă. La sfârșit a chemat pe Rudolf secretarul, care a deschis o cutie mare, din care a extras două potire masive, cu două patene, totul aurit, căcălău, pe nemțește, ca pentru slujbă, omajul de la episcop, cadouri prețioase, date dintr-o mare generozitate, care voia să acopere durerea ce el însuși, după cum și-a dat seama, ne-a provocat-o fără să vrea. Feierlich consecriert, pentru Diener Gottes, adică noi doi. Ne-am programat cu episcopul lecturile de la Marea Misă. Tăticu va cânta a la Bizantina textul din Isaia 61:1-9, în germană, natürlich. Gigi în italiană, 2 Corinteni, 5:14-21. Iar eu voi cânta Evanghelia, Sfântul Luca 5:16-22 și Sfântul Matei 28:18-20, tot în germană. Așa ca pentru noi. Știm frăjitot, ștaful de episcop și preoți nu s-au gândit nici măcar o clipă că tăticul meu, diacon ortodox, să nu slujească alături de noi. Asta a fost minunat. Minunat. Și iată că veni și ziua de asalt. Părea tot omul mai înalt. Aici tot pe Alexandru îl citez. Joi, 12 octombrie. Ca să pot ilustra întrucâtva importanța, onoarea, suprafața pe care Iosef Stimpf le-a dat-o hirotonirii noastre, trebuie să amintesc câteva elemente. Întâi, cum spunea și Natalia din Auri, alegerea locului hirotonirii, în cel mai iubit sanctuar al diocezii sale, Gebetsstätte Maria vom Sieg, la Vigratsbad, unde el venera, în secret, nu se putea altfel, pe pater Wallfahrt Priester Johannes Schmidt și pe Antonia Redler, vizionara și femeia profet, în cinstea cărei profeții și conversații cu Fecioara Maria se înălțase acel sanctuar în formă de corturi, cu o puternică evocare simbolică a vanității omenești și a totputerniciei cerești. Așa. Ales astfel pentru faima de sfințenia locului, dar și pentru că avea nevoie de spațiu pentru tot ce programase, avea nevoie de romantismul peisajului de toamnă, între brazi și flori, și de unificarea miracolului nostru cu miracolele de acolo. Fuseseră avizate toate ziarele locale și chiar naționale, pe cât s-a putut, radiouri locale, reporteri. Iar dacă am fi avut televiziune de azi, fără îndoială că am fi făcut concurență papei de la Roma cu slujba noastră în Mondovision. Au fost invitați diferiți episcopi și toți preoții diocezii cu credincioșii lor și cu oaspeți de oriunde, alminte nu văd cum s-a putut aduna atâta mulțime de oameni de păream noi înșine Madonna de la Częstochowa. Sărbătoarea trebuia să continue timp de 3-4 zile până duminică. Dar în seara aceea era pregătită o cină de gală, un banchet ca pentru 250 de tacâmuri, oferită în întregime de episcopul Stimpfle în cinstea noastră. Așa ceva nu s-a mai pomenit. De dimineață apare Leonida, care ar fi putut sluji, dacă ar fi luat slujba în serios. Este, la vremea aceea era discipolul lui George Vălan și devenise și diacon ortodox. Dar el era deja antropozof. Drăguț băiat, oricum. Iar mai târziu... Leonida Poc. Iar mai târziu se adăugară 4 români. Flüchtlinge, adică refugiați, care citiseră în ziar despre sărbătoarea care ni se pregătea. Fräulein Eva nu putea lipsi, iar românii au luat-o drept mama noastră, adevărată, căci chiar așa s-a și comportat până la sfârșit. E, știu ele să facă pe bămicile, nu e așa? Din Italia s-au adăugat avocatul Filippo De Marchis cu soția, marii noștri prieteni, veniți tocmai de la Spoleto, care de când ne-au cunoscut, ne-au apărat, ajutat, protejat și onorat până la sfârșit. De Marchis era legat de mine în mod special, căci el descoperise în moaștele sfântului minunii mele, Grigore de Capolitu, de la bistița mea neuitată, pe Sfântul Ioan de Capistran. Și nu era puțin.
Asta e foarte controversat și acum o să povestim și această chestie. Ah, voi veniți cu mine, oaste nevăzută, moșii și strămoșii din zile moarte, Goga. La ora 10 ieșim din palat și ne îndreptăm în convoi, în lung convoi, spre Vigraspad. Eu cu tăticul și cu Gigi mergem în mașina lui Regens, rectorul seminarului. La 12 ne aștepta un prânz fabulos, care era numai o presimțire, un preambul al cinei cu care se va fi încheiat ziua. Între timp, toate spațiile se umpleau de lume. Mulțimile veneau mai cu iureș decât la Geralario, căci se auzise de hirotonirea doi fugari eroi care săriseră peste zidul Berlinului numai ca să poată deveni preoți. Uite cum mărește, știi cum se exagerează în anumite chestii, nu? Multă lume auziseră, nu? În Freiheit, misionare ai popoarelor înrobite. Discursul anticomunist, antisovietic, ca și cel al eroului libertății și al martirului credinței, avea mult mai multe ecou în Germania ruptă în două și rănită de moarte decât în orice altă țară din Europa liberă. Mă uitam la ei și sorbeam din ochi. Eram al lor și ei erau ai mei. După ora 3, procesiunea liturgică se pune în mișcare. Un număr colosal de ministrantă și acolitări cu Marea Cruce, cu Kerzen, Fackeln, Räuchergefäße, cădelnițe, cum s-ar zice, urmați de seminariști de diferite grade, maici și bruders cu rozari în mâini și uniforme pitorești, ne deschideau calea nouă a celor doi, care pășeam singuri alături, detașați cu mult de rest, aranjați în adins, probabil ca să fim contemplanți nonșalant. Dar în urma noastră, diaconii, cu tăticul meu în frunte, cu antereul lui ortodox, peste care se pusese o fustaneră latină cu dantelă, de toată frumusețea. Uite poza aia acolo. Ia vezi dacă tu te scoli și o iei să o arăt. Uite-o, uite-o aia. Uite-o, ia vezi. Tu mi-ai făcut-o. Așa, ușor de greșune, ia uite. Da, ia uite, hai să o arătăm aici. Ia uite-ne. Uite, vezi, în formă de corturi, vezi? Dar nu erau corturi, catedrala de care zici, uite. Pe urmă o să le arătăm în poze făcute ca lumea. Ia uite, divaie candidată. Iată și ministranții cu lumânări și torțe, alții cu cădelnițe pompoase, iar sumedenia de țârcovnici blonzi și nemțotei ne țineau hangul onorurilor. Urmau preoții, vreo 30 la număr, dacă nu mai mulți. Pater Johannes Schmidt, primul dintre ei. Undeva într-o parte specială stătea Antonia Redler cu grupul de Frauen și Fräulein în rugăciune. Astfel, fondatorii sanctuarului au dat lustru și sfințenie ceremoniei noastre. Urmau vicarii, prelații de curie, secretarii și decanii. Episcopul Iosef Stimfle încorona minunatul convoi, cum era și normal. În toată această splendoare, numai pater Paul Hnilița lipsea. Nu putuse să vie, dar noi am bănuit că nu voise să pună în dificultate pe Stimfle, după toată opoziția secretă sau fățișe a prelaților Vaticanului față de prietenia lui cu Iosef și cu noi. La hirotonirea în diacol era altceva, sărbătoarea fusese minoră și semiclandestină. De data aceasta a găsit un pretext. Noi îl înțelegeam perfect, așa că l-am socotit prezent. Maicile oblate umpleau vidu alături de tăticu, dangătul romantic al clopotelor, orga mulțimea de coruri cu al lor Herrn Gott, wir loben dich. Herrn Gott, wir loben dich, mama mia, completau restul. Începea marea misă. Eu eram în extaz. Mi se părea totul supranatural. Și totuși ceea ce se întâmpla în jurul meu era normal, așa trebuia să fie. Da, așa trebuia. Dar nu pentru noi doi. Putea fi pentru un cardinal, pentru papa. Dar noi cine eram? Ei bine, vorba Domnului, mai mult decât un cardinal, era aici. Pe durata destul de lungă a procesiunii, am avut timp să meditez la adevărata semnificație a ceea ce mi se întâmpla.
Am retrăit extazul din timpul exercițiilor spirituale pentru plenitudo potestatis pe care am descoperit-o. Da, era aceasta ceea ce se sărbătorea la Vigrasbad. Toți cei de față, precum și toți locuitorii pământului, aveau și au plenitudo. Și dumneavoastră doi, bineînțeles. Dar numai eu eram conștient de ea atunci. Până să-și dea seama fiecare de acest suprem dar, pe care Hristos și-l înviat l-a dat lor, singurul ins care era sărbătorit pentru el eram eu, lucid și conștient de splendoarea lui. Toți ochii erau îndreptați pe noi. Ziarele și radio umplu Germania de fotografii și de comentarii emoționante în care nimic nu lipsea. Glorificarea lui Dumnezeu, a martirilor de sub comunism, a bisericii tăcerii, adică aceea despre care se tace peste tot. A episcopului Știmfle, capabil ca, sărbătorind doi fugari, să cinstească pe toți cei 20 de milioane de fugari germani aruncați din casele lor de barbaria comunistă. În fine, a mulțimii prezente care dădea tot ce avea mai bun în suflet pentru Iisus, Maria și noi doi. Tăticu a cântat emoționat și artistic profeția lui Isaia. Cred că diaconul magistrat Petru Dragu Seredencu a fost ființa care a înflăcărat cel mai mult publicul prezent. Și iată momentul hirotoniei. Am simțit mâinile calde și distinse ale lui Iosef Știmfle, ca niște mângâieri consolatoare, urmate de mâinile zecilor de preoți concelebranți. Nu m-a mai impresionat hirotonirea în sensul ei vulgar. Știam că ea nu-mi dădea ce se spune, adică puterea ale Duhului, căci le aveam deja și aveam mult mai mult. Însă mi-a dat titlul de ales, de specialist al preoției. M-a așezat în lanțul infailibil al succesiunii apostolice, care atestează și confirmă învierea lui Hristos. Hirotonirea este sacramentul care îți dă infailibilitatea atâta timp cât te lași unit și legat de principala verigă a lanțului, Papa de la Roma. Da, curios, Papa lipsea. La liturghia noastră a fost pomenit Papa Lucianii, dar la morți! N-are a face! Era o biserică fără papă! Niciodată nu mă voi rupe de acest scaun apostolic de care orice hirotonire, oricui, din orice biserică, conștient sau chiar împotriva voinței sale, leagă pe orice muritor. Și totuși, datorită acestor gânduri rod al certitudinilor de la exercițiile la care episcopul însuși le trimisese, n-am simțit chiar deloc plăcerea mistică a hirotonirii în preot, ci doar bucuria că voi fi recunoscut ca atare și lăsat să slujesc lumii pe față. Bucuria diaconiei a fost singura autentică în anul care trecuse. Acum și papă, dacă mă fac ăștia, tot nu simt nimic, că știu că materia mistică o am pe toată. Îmi vor da numai puterea și palatele. Palatele mai ales. Să vezi, vezi, dacă nu ne trimitea la exerciții, nu ajungeam la asemenea înălțimi. N-au de lucru, să ne fie de bine. După hirotonirea noastră, am ținut cuvântarea pe care o pregătisem. Bă, m-a apucat plânsul, de fericire, de emoție, că nu mai puteam vorbi. Am terminat-o cu greu, nu mi se mai întâmplase. Cred că eram covârșit de oceanul de stimă, simpatie și iubire care se revărsa din miile acelea de ochi care ne ținteau. Și oricât de mândru te poți simți, încerci acel sentiment de nevrednicie și recunoștință care depășește orice înălțime. După slujba înțesată de coruri, discursuri și gesturi de o rară frumusețe în care, ca și înainte și după aceea Știmfle ne-a ținut lângă el, lăsând pe episcop la o parte. S-a trecut la felicitări, care ne-au umplut buzunarele doice marc. Iar de aici la cină, într-o sală vastă a sanctuarului, care mi s-a părut fără fund. Nu putea fi adevărat, dar se părea că toți ăia fuseseră invitați. Cei 250 de aleși, fără îndoială. Am numărat 44 de feluri, de la primele aperitive până la prăjiturile și la imensul tort final, ca pentru miri, pe care l-am tăiat amândoi, în urale și în cântarea Hoch soll sie leben, Hoch soll sie leben, dreimal hoch, ta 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 ta, sie leben hoch,
Zi Lebenhoch, ja, Dreimalhoch. Pormul s-a tradus ca mult să întrească, vezi? Au urmat alte cântece. Dar dragii de Volksdeutsche din Rumenie n-au trecut imediat la tangouri și romanțe, în care și eu și tăticul eram specialiști. Zaraza, vino acasă, puișor, vrei să ne întâlnim sâmbătă seara? Toți oaspeții cântau, își ciocneau reciproc cupele de vinuri prețioase și beau în cinstea noastră. Era clar, era miri. Mirea lui Isus, desigur, dar puteam fi regi, diadohi. Sau cam așa ceva. Prea eram pe cel mai înalt piedestal. Invitații veneau să ne felicite, de parcă chiar noi oferisem acea masă pentru ei. Dar era mult prea clar. Știm, le oferise pentru noi doi, cheltuind o avere. În timpul cinei, avocatul Filippo de Marchis din Spoleto ne mânează o poezie compusă de el pentru noi, care se încheia astfel. Fața Fatimei zâmbește la întâlnirea oamenilor de peste tot pământul, în îmbrățișarea exilaților pentru credință, adică noi doi, uniți prin Evanghelia vieții. Ziarele însăși s-au întrecut în a descrie frumusețea cinei. Iată, citez, universalitatea slujbei bisericești comunitare și în același timp a bisericii însăși a fost exprimată la masa ulterioară de închidere, când au fost cântate cântece populare românești, italiene și elvețiene, înainte ca episcopul diocezan să prezinte noilor săi colaboratori certificatul de consacrare. Aceste rânduri, am închis citatul, sunt cea mai bună dovadă că și ziariștii au cântat și au plâns cu noi la cina publică, absolut fără taină, dată de episcop în cinstea noastră. Și acum să vă spun o chestie foarte stranie. În toată acea bogăție de bucate, un singur element lipsea. Pâine. Lipsea cu desăvârșire. În Deutschland, la mesele normale, mai vedeai câte o coaje. Dar la mesele luxoase, nici măcar umbra. Dar puteai să o ceri. Eu totdeauna am cerut-o, căci fără pâine simțeam cu mor de foame, orice mi-ai fi dat. Ca să fiu drept, în aceasta nu m-am schimbat nici azi. Totdeauna mi s-a oferit, glumind, pâine de orice fel. În seara aceea am vrut să fiu și eu neamț și am mâncat totul fără gustul pâinii. Ei bine, dragii mei, și acum, după decenii, simt foamea în stomac cu care am adormit în noaptea aceea, după cina aceea pantagruelică, în care singurul muritor de foame am rămas eu. Așa trebuie. Dar mă consolează și astăzi titlurile ziarelor și comentariile nemților de la radio, care au povestit corect viața, sacrificiu, fuga și vocația și misiunea noastră. Ia uite ce zic. Für die Menschen ohne Gott wollen sie ihren Dienst opfern, scrie aus dem Westallgau. Stai că și traducem. Deci, așa, mai întâi au studiat teologia ortodoxă în patria lor, înainte de a se converti la credința catolică, au fugit în Polonia în 75 și apoi și-au finalizat studiile la Roma, la cererea episcopului de Augsburg. După care, ziariștii descriu sărbarea. Cele 1500 de locuri ale bisericii ispășirii nu au fost suficiente pentru această sărbătoare, pentru cât de mulți credincioși au venit de la mare distanță. Horal, scola și 20 de preoți. Prima lectură a fost cântată de tatăl unuia dintre cei doi, care urmau să fie sfințiți, Petre Dragu. N-au greșit numele, măi. Da? După actul solemn al chirotonirii, Ion Catalin Dragu i-a mulțumit lui Dumnezeu, care l-a chemat într-un discurs în germană și îmi citează exact frazele usturătoare. Mă autocitesc din ziarul lor. Am fugit dintr-o țară în care creștinii sunt persecutați sistematic prin școli și instituții publice, dar unde săracii oameni iubesc pe Hristos și biserica sa. Îl caută și au nevoie de dragostea lui, a exclamat noul preot, ceea ce mă unge și aspă inima. Pentru toți acești oameni fără Dumnezeu și care fac totul pentru a-l smulge din inimile oamenilor, el și confratele său vor să ofere preoția lor. Porma alt ziar. Tatăl diacon ortodox în patrie a cântat lectura cu o voce mișcătoare.
Iar episcopul, după ce a salutat în limba italiană ordinul de Maici Oblate, venite la dinți de la Torino, și-a dorit ca Evanghelia pe care Iisus a vestit-o apostolilor să fie transmisă mai departe. Această zi în care doi tineri s-au dedicat slujirii Evangheliei este o nouă dovadă a vitalității mesajului pe care Iisus l-a adus în lume. A fi dedicat Evangheliei pe viață este cea mai mare bucurie de pe pământ. Și închei citatul. Mă simt impresionat și acum de frumusețea, de eleganța jurnaliștilor, ziariștilor care au scris asta. Așa. Uite, și aici este originalul, nu? Kirchenzeitung, alt ziar, din 21 octombrie 1978, reproduce alte fraze din discursul lui Iosef. Citez. Până la marginile lumii, a spus episcopul dr. Stimfle, trebuie să avem grijă ca cuvântul lui Hristos să fie transmis mai departe, că El va fi cu noi în fiecare zi. Nu vor lipsi niciodată bărbați și femei care să audă acest mesaj. Preoții sunt chemați de Hristos, mijlocitor mântuirii noastre, la un serviciu special de mântuire. Ei nu stau la altar în numele lor propriu, ci în numele lui Hristos. Au renunțat la bunuri atât de mari, precum căsătoria și familia, de dragul unei iubiri mai mari pentru Hristos și a învățăturii sale. Episcopul s-a distanțat în mod eminent de acei profesori care până și în academiile catolice disprețuiesc acest mandat obligatoriu față de toți oamenii și pentru întreaga viață. Și alte frumuseți exprimate de bunul Stimfle. Dragii mei, stau și mă gândesc cât de puțin au apreciat ierarhii care ne-au urât aceste valori pe care până și ziariștii laici și indiferenți le-au admirat la noi. Ziarul ne sărbătorește alături de arhiepiscopul de Breslau-Vroslav, Henric Roman Gulbinovici, care a vizitat dioceza la puțin timp după plecarea noastră, ca semn de împăcăciune germano-polonă. Cum se scrie în istoria? Nu nemții l-au băgat în noroi pe viitorul cardinal Gulbinovici, ci tot polacii lui în zilele noastre, acum. Acesta-i urmase pe tron lui Kominek, primul cardinal polonez pe care eu l-am cunoscut și căruia m-am mărturisit în 1973, în prima mea călătorie în Polonia, premergătoare fugii. Despre acesta, dacă vreți, să vă povestesc mai după aia. Dar ziarul german Aus dem Westallgäu, în două cuvinte, recunoaște ceea ce nimeni dintre erari nu a mai luat în seamă din realitatea noastră. Citez. Cei doi tineri teologi au în spatele lor o viață și o cale de studiu cu totul aventuroasă. Acum 3 ani au fugit mai întâi în Polonia și apoi la Roma. Aici l-au cunoscut pe episcopul dr. Stimfle și în Torino, în acest oraș important industrial, de unde au sosit pentru serbare Maicii Oblate, care i-au găzduit pe cei doi tineri și amici de-ai lor, au realizat o practică, un stagiu pastoral. Pagina 28. Onoare acestor ziariști atenți. Ba s-au și distrat și ne-au mai și dat amănunte despre amploarea serbării noastre pe care nu le-am fi putut ști din altă parte. Auzi, citez, participanții vorbitori de limbă germană la hirotonie au venit și ei de departe, din toată Bavaria, din Baden-Württemberg, din Austria vecină și din Elveția. Asta nu puteam să o știm noi. Deci, din ziare am aflat unde era lumea aia. Dă-i seama, secretarul episcopului Rudolf Paul Colețco s-a obosit o leacă să improvizeze măcar un cântec popular internațional la cină. S-a încheiat cu un multilingv kein schöner Land. Nici o țară nu e mai frumoasă ca Deutschland, pe forță, obligatoriu. Ziarul a recunoscut că a noastră era prima hirotonire sărbătorită în acest sanctuar și că a fost un eveniment unic. La distanță de 44-45 de ani de atunci, Gigi a comentat astfel. Această strălucire impresionantă și neașteptată a fost răscumpărarea din partea lui Dumnezeu a suferinței de a nu fi fost hirotoniți cu ceilalți și, și darul de a fi exaltați numai noi doi. Așa, dragii mei, capitolul 154, pe care l-am numit normal, Sfântul Bairam continuă. Cum am zis, sărbătoarea noastră fusese programată să se desfășoare timp de 14 zile. Aranjată cât să coincidă cu sărbătorirea patronului orașului Augsburg, între 12 și 15 octombrie. Întorși noaptea târziu de la Vigrațbad, nu
n-am apucat să ne tragem duhul, că a doua zi, vineri 13, am fost programați pentru marea misă de la ora 10, în enorma, excepțională, indescriptibilă basilică a Sfântului Ulrich und Afra din plin centru. 35 de preoți, 2 episcopi oaspeți și noi, la dreapta și la stânga lui Știmfle, ca celebranți principali. Un cor distins, de o perfecțiune paradisiacă, a cântat misa în întregime gregoriană, fără amestecul vulgului, cu melodii de el necunoscute, deci rămasă la mari înălțimi. Finalul l-am făcut eu. Cum sărbătoresc? Ite misa est, care ei nu-l mai cântau. Ei bine, surpriză! Un Deo Gratias ca un tunet de o frumusețe apocaliptică a invadat Domnul. Adică chiar dacă ei cu acest ite misa est nu mai cântau de mult, lumea și-a adus aminte și a răspuns: Deo, gratias. Și eram așa de fericiți, m-am uitat la ei, uite, dintre atâta fericit sau să recânte această chestie care nu mai fusese cântată în mulți ani. Eu n-am știut asta. Știi? Că a fost lupta contra limbii latine. Și eu viu, pardon, mai eram și sărbătoritul, așa că nimeni nu m-a putut contesta, înțelegeți? Nu o cânta oricine. De capul nostru. Așa. E, bă, tăticul prim diacon cum putea lipsi. Apostolul era mereu al lui, pe care îl cânta într-o limbă germană perfectă, muzică perfectă și emoție perfectă. Cu ce drag s-a împărtășit cu hostia eretică a marilor dușmani? Cât îl admira lumea! Ar fi vrut să iasă din rândul să-l îmbrățișeze când treceam. La fiecare misă se repeta minunea. De ce n-a vrut să rămână cu mine? Ce onoare ar fi lipsit tăticului meu? Și câte durere ar fi evitat? Searele n-au neglijat nici aceste frumoase și picante detalii, deschind misele ca primițiile noastre, mai mult decât ca sărbători ale patronului. Uite-le! De exemplu, tot Vestal Gauer spune la, la pagina 28: Nach dem Lied großer Gott wir loben dich, spendete din noi priester die Tags darauf in der Basilika Centurii un Afra in Augsburg, die primiți mese feierten ihren Segen. Deci ei n-au prezentat-o ca sărbătoarea orașului, ca sărbătoarea noastră, primele lor liturghii, bravo! Așa, deci, suntem aici. Prânzul la Eva, bineînțeles, bănățean ca jvăboaică. Iar doboștor, iar bunătăți, iar vin acasă puișor. Și tata, cum mai am un singur dor. O clipă, deci, despărțiți de episcop. La 6 seara, un concert de Mozart. Orgă, violino și un laudate dominum, din acela care te duce direct în cer, din acela pe care numai Mozart știa să-l compună. M-am simțit transportat în sufrageria casei mele de la Bistrița, unde între 1970 și 75 slujeam mise în secret pe muzica puținilor discuri de muzică sacră găsite cu trudă în magazinele lagărului socialist. Aici, în camera asta? Aici. Da. Tu îți dai seama câte cercuri se închid? Da. La 7 seara slujim din nou cu episcopul la St. Hubertus Capelle, o bisericuță pitorească în mijlocul pădurii, o dumbravă minunată, în care credincioșii care înconjurau capela păreau gnomi ieșiți din ierburi și pomi fermecați. Nu exagerez. Se făcea că eram cu Hansel și Gretel pe muzică de Humperdinck. Era totuși sărbătoarea Fecioarei de la Fatima, dătătoarea fericirii și a victoriei noastre. Pe 14 noiembrie, orele 8 dimineața, sunt trimis chiar în dom să slujesc singur prima mea misă germană, asta era catedrala orașului, domnule.
Am fost puțin recules, dar am ajuns oricum la extaz în momentul de culme. Predica a plăcut, nemții dădeau din cap aprobare. Niciodată n-au criticat greșelile mele de limbă, dimpotrivă. Gigi însă fusese luat pe sus încă de la 7 dimineața de episcop și au slujit împreună la Marienheim, pe drumul de costișe ce ducea spre vest Deutschland. N-a uitat nici azi marea misă de Mozart pe care a prezidat-o el, iar știm le făcea el pe ministrantul. Grozav, ce onoruri mi s-au dat. Dar știi fericirea de a putea sluji cu cor, orchestră și orgă, adică să ai ocazia și să ți se ofere? Nu așa o slujbă oarecare, adică a intrat la maximum, știi, slujbe de Mozart, Beethoven, Schubert, nu se poate mai mult, Bach, Haydn, ăștia sunt, nu? Nu era greu de ghicit de ce eram invitat să celebrăm deodată atâtea mise. Binecuvântarea noastră de preoți abia hilotoniți era foarte gustată la vremea aceea de credincioși și chiar de cler. Nu toată evlavia tradițională dispăruse, nici latina din cult, nici respectul pentru împărtășire, deși nordul Europei dădea deja împărtășarea în mână, ceea ce mă speria încă de pe atunci, până și ziarele au recunoscut-o. După un prânz familiar cu episcopul, la 14:30 ne aștepta o altă glorie. După ce ne-a plimbat pe la Otmaring, sediul focolarinilor prieteni, Stimfle ne oferă o altă misa solemnis, cu săvârșirea sacramentului masului, la acea măreață Sfântul Ulrich. Noi, la dreapta și la stânga lui, dădeam ulei un sfânt din belșug și cu mare har la o masă de bolnavi adus și adins. Tăticul ne asista permanent. Una din lecturi era mereu a lui. Corul, orchestra, soliștii trăgeau înainte în mod sublim misa in tempore belli, adică pauca în mese de Joseph Haydn. Era natural să putea altfel. Eram permanent în tempore belli, adică în timp de război. Noi stăteam mereu pe Himalaya tuturor înălțimilor de fericire. Nu venise încă moda miselor concert cântate în biserici ca la teatru. Asta că nu s-a terminat. Seara episcopul ne trimite să slujim o altă misa solemnis la Kirchenstiftung St. Max, biserica martirizată de bombardament, cu preoții de acolo. Parohul ne era prieten. Iar Eva era adevărata Caterina a doua, în biserică, în salon, la luxoasa cină și în pregătirea atacurilor noastre unde am dormit. Pardon. A doua zi era duminică. Misele importante, toate ale noastre. La nouă concelebrăm cu parohul. Tăticul îmbrăcat impecabil, ca diacon latin peste antereu ortodox, a cântat o lectură și ne-a asistat. Corul, orchestra, soliștii ne-au extaziat cu misa brevis în re major GV 194 de Mozart, datată 1774, care mi-a trezit un dor nespus pentru Biserica Sfântului Iosif din București. Uite-te tu unde mă duce mintea. Da, unde datorită acestei mise și a altora de Haydn și de Schubert m-am îndrăgostit într-o clipă de Biserica Catolică la vârsta de 8 ani. Din asta a început. De-aia am făcut niște legături, știi? La 10:30, altă misa solemnis. Numai Gigi, eu și tăticu. Pardon. Eu, pardon, protos. Mulțimea era entuziasmată. Iubirea și stima pe care am simțit-o de la credincioșii germani la fiecare slujba noastră în Deutschland întrece orice imaginație. Cineva ne-a făcut fotografii și diapozitive pe care le păstrez cu sfințenie. Masa? Tot un prânz luxuriant, pregătit de Eva, unsere Mutter von Augsburg. Avea niște farfurii și cești vechi de Bavaria și Bohemia, care mi-au trezit încă o dată dorul după cele ale măicuții mele, pe care le părăsisem odată cu ea. Și pe care, cum vedeți, unele le-am recuperat. Dar ce știam atunci? Am dormit ceva timp, că la 4 eram așteptați de episcop la cafeaua de rămas bun. Ne-a pus în mână diplomele de preoți, scrise într-o impecabilă latină, pe o impecabilă hârtie stil pergament. Eram, deci, fiecare din noi doi, legitime nobis presentatum, iuxta sante romane ecclesie modum in consuetudinem, ad sacrum presbiteratus, ordinem rite, in domino ordinasse et promovisse. Totul suna și sună încă a befa, ironie divină curată, râs divin când știm cum toate acestea au fost realizate, dincolo de orice regulă prin care se laudă cea mai ordonată dintre biserici,
Biserica Romano-Catolică. Ne spune, eu nu vă oblig să rămâneți la Augsburg. Ne spuse zâmbind bunul Iosef, Italia sau Germania? Va fi alegerea voastră și a fratelui Paul Ochnilița, căruia îi dau toate drepturile asupra viitorului și apostolatului vostru. Dacă, după definirea situației voastre politice, a cetățeniei italiene și a studiilor de doctorat dorite de voi, vreți să vă reîntoarceți aici, eu vă trimit imediat în câte o parohie cu toate beneficiile și drepturile inerente. Important este să fiți prudenți, discreți, să nu irităm nici pe superiorii din Vatican, nici pe cine vă vrea răul. Putea să spună ceva mai frumos. Păi nu s-a terminat astfel. Că Timfle ne-a mai oferit un tedeum de Handel, gustat împreună, și un concert de Bach, coruri, orchestră, soliști, orgă, la St. Ulrich. La închiderea bagajelor controlăm plicurile pline de Deutsche Mark, pe care mile de credincioși le-au vărât în toate buzunarele și gențile noastre. Nu mai vorbim de plicurile episcopului și ale parohilor prieteni. Plecam bogați din Germania. Nici nu ne-am mirat cine știe ce. Eram siguri. Primim un malder de telegrame din Germania, Italia, Austria, Luxemburg, Franța, Elveția. România nu putea trimite așa ceva. În schimb, scriu eu din Germania o ilustrată unchiului Nicu, rugându-l să-mi trimită tot ce putea, pentru o ocazie specială. Și dragul de el, mi-a trimis ce-a putut, până și prin valiza diplomatică a carabinierului prieten de la consulatul italian. Și am fost consolat, câștigând zilnic frimituri din paradisul și bogăția eternă ce-o pierdusem prin fugă și exil. Manuscrise de ale lui Tăicuțu Popian, cărți vechi, bibelouri, bogății, fără de care sufletul trăiește sărac, stingher și exilat de două ori pe pământ, care e vale lacrimarum, cum zic latinii. Hai să o spunem și pe asta, că prea frumoasă cu papa. Voitiva, ha? Mai puteți? Da. Dragilor, sunt cel mai fericit și onorat și recunoscător. Că vă pot povesti cu plăcere aceste lucruri. Și noi. 4 seri mai târziu, unchiule Carol! Și iată, ne întrez pe Italia. Luni 16 octombrie. Cu o oprire de o zi la München, ca să îi arătăm lui tăticul. Am cutrenat cât am putut pe jos această Florența Bavariei, renăscută mult mai modest decât originalul. Din bogăția bisericilor bombardate s-au reînnoit mai ales clopotele, care după masă târziu au început să sune toate împreună, compunând un concert uluitor, amestecat cu vacarbul multor mașini care claxonau. Ne-am minunat. Ne-a dus mintea la festivalul Berii, faimosul Oktoberfest, deși eram cam tardiv și cam straniu să fie serbat de clopotele bisericilor. Pe trotuarul larg și gol întâlnim un bătrân prelat, unul din rarii preoți nemți care s-a mai îmbrăcat tradițional în haină bisericească. Îl întreb, o was ist das, mi dice Glocken, ce e cu clopotele acestea? Ne răspunde destul de impersonal, a fost ales un nou papă, a ieșit acum din conclav. Cine? Cine e? Îl asaltăm, nerăbdător. Un nume straniu de polonez, un anumit Voitila! Răgresc eu ca pe parapete. Carol Voitila! Și ne-a apucat pe toți trei o frenezie, fără oprire. Ia! Carol Voitila! Ne răspunse bătrânul neam descumpănit și fără niciun entuziasm. Dar voi de ce sunteți așa de bucuroși? Sunteți polonezi? Nein! Strigam noi, distrându-ne pe seama nemulțumirii lui. Cum se explice acestui bătrân prelat german, grav și sobru, de ce eram atât de fericiți, nefiind polonezi? El făcea parte din cei foarte deziluzionați de alegerea cardinalilor din conclav. Dar nici el, nici noi n-am știut imediat că pentru alegerea papei polonez au fost decisive voturile cardinalilor germani, toți pentru Voitiva. Și ca totdeauna, invidia între italieni a jucat un rol. Cum a șoptit spaniolul Casariego la urechea regelui Spaniei, invitat la ceremonie, italianii hanno portato all'interno del conclave le beghe del loro paese. Italienii s-au dus acolo în conclave și au băgat
bârfele lor și de aia au pierdut. Foarte bine. Carol Băitiua, papă. Cine și-ar fi închipuit vreodată? Nu numai pentru că era prietenul și tăticul nostru, ci mai ales pentru că venea din Est, din lagăr, din gulag. Cum? Noi fusesem aruncați afară, interziși pentru un simplu diaconat, apoi pentru preoție, numai pentru că proveneam din Est. Iar el venea tot din Est și era ales papă. Ce logică mai era și asta. Oricum, fiecare dintre noi era protejatul Fecioarei. El al celei de acest Hohova, ca și noi de fapt. Noi mai adăugam Fatima și vei Grăzbad. Am gândit mult. Chiar imediat după conversația cu preotul pe trotuarul din München. Ce semnificație să aibă această trecere de la Luciani, papă italian, la Carol Wojtyła pentru noi și pentru lume? Ideea mi-a venit pe loc. Dumnezeu ne-a dat pe papa Luciani ca să ne arate cum trebuie să fie un papă. Apoi l-a luat ca să ne dea pe amicul nostru de la Cracovia. Da, ne l-a dat pe unchiul Carol, mie și lui Gigi, ca să ne ofere încă un gest de onoare și de satisfacție supremă, maximul ce se putea oferi. Wojtyła, ca amic personal al lui Pater Paolo, gândeam, va fi o victorie pentru Profratribus și pentru Maici, ca să-și vadă recunoscute institutele cum merită, de drept pontifical. Noi nu mai aveam nevoie de nimic. Cracovia s-a mișcat 4 zile mai târziu, după hirotonia noastră, nu 4 zile înainte, ca să ne punem pericol și tensiune. Acum urma să fim lăsați în pace pe mulți ani, să fim apărați prin amicul Stanislav Giviș, care era secretarul lui, nu? La orice nevoie. Și mai știi, chiar să facem carieră. Puh, parcă l-aș fi văzut pe papa Carol chemând pe Giviș și zicându-i, bă, caută pe aia doi, pe băieții noștri și întreabă-i de ce au nevoie. Iar unul din noi ar fi răspuns. Să intervină, să ne dea copere. Astfel am fi făcut fericit pe monseniorul, care ne privea cu tristețe, aruncați peste bord cum eram de prelații uniți. Iar un altul, nu știu care, ar fi zis, faceți-vă predicatorul curții, ca să dau eu adevărate exerciții spirituale marilor prelați ai Vaticanului, întrucât nu sunt mai eretic ca diferiții Jacques Leuve, Divo Barsotti, Maurice Zondel, Javier Hortas, viitorii cardinal Pironio sau Balestrero, Magrassi sau Martini, care le ținuseră lui Paul al VI-lea, nici banal ca numeroși canta la mesa, ce s-au rânduit mai târziu? Iar el știa despre ce era vorba, căci în 1976 l-a ținut chiar el, pierzând ca și ceilalți timpul degeaba. Ai văzut ce visuri aveam? Auziți, nu s-a întâmplat nimic din toate acestea. Chiar nimic! Vina nu a fost a lui, lipsa a fost a noastră. Pater Paolo primul, niciodată n-a fost în stare să ceară ceva pentru el. Onorul, carieră, siguranța vieții. Dimpotrivă, a fost în stare să se compromită, ca să evite scandalurile marilor prelați, cinici și nesimțiți, rămânând perfect nevinovat, dar generând anumite perplexități în cine nu l-a cunoscut cu adevărat. Da, să lăsăm acum și să glumim peste vremi cu unchiul Carol, care sosise 4 seri după noi. Fiind noi călare pe situație, sigur că ne-am bucurat fericiți. Care alt cardinal ar fi fost mai potrivit ca papă pentru victoria noastră? Câștigul nostru moral ca fugari, ca fugiți prin Polonia, traversând curtea lui la propriu, ca martori ai ororii comuniste, a fost uriaș. Nu ne trebuia mai mult. Dar dacă ar fi sosit o seară mai devreme, adică l-ar fi ales papă în seara precedentă hirotoniei noastre, refuz să gândesc. Nu numai că-mi strica toată sărbătoarea, ci mi-a fi jucat și festa. Îmi lua tot cheful. Sigur, telefonul criminal nu s-ar fi produs, dar mă ținea pe muche de cuțit. Toată seara. Nu mai gustam nimic din cele 44 de feluri de mâncare. Doamne, cum te gândești, domnia ta, la toate. Gata! Hai, că v-am